Hai, salut, eu sunt Racu și ne-am regăsit la un nou episod de Clash of Clans. După o pauză destul de lungă, sincer, pe canalul ăsta n-am mai avut o pauză atât de mare. Dar faza e că vine Bacu. Fraților, vine Bacu peste mine și trebuie să învăț, trebuie să dau tot ce pot. Mai ales așa pe ultima 100 de metri, deci ideea e că vor mai fi pauze de genul ăsta. Și mă întrebați cu toții peste tot, pe Facebook, pe YouTube: bă, dar nu mai pui și tu ce faci, ce ești așa leneș? Mă, nu sunt leneș, dar trebuie să învăț neapărat. Ceva un atac de la 1, stai că mă atacase ăsta care are level 106 în chinezoi. Pot să-i dau revenge asta? De fapt, nu. Ce vreau să fac astăzi, ceva, m-am gândit eu la o chestie, de fapt vreau să vă arăt și treaba asta, am reușit să termin asta cu Union Buster, ok? Trebuie să distrug 2500 de Builder's Hut și am reușit să termin achievement-ul. Nu prea m-am chinuit, adică s-a întâmplat de la sine, dar mă rog. Climb reward și am primit 30 de gemuri și 200 ceva XP. Am făcut level 92, sunt în Crystal, fac așa o recapitulare la tot ce s-a întâmplat. Faza e că nici nu am mai intrat așa de mult pe Clash of Clans, adică n-am filmat, dar nici măcar n-am intrat să joc eu, adică na. Am intrat în Crystal 2, parcă episodul trecut nu eram nici măcar în Crystal 1 și mă mențin aici, mă mențin binișor. Dar ce vreau să fac acum, vreau să atac, nu, what the fuck. Vreau să atac aici, să încep și eu să atac goblinii ăștia. Vreau să termin toată mapa, nu am ajuns prea departe. Sunt, cât mai am? Mai am, holy shit. Pekka's Playhouse. Foarte tare. Dar aici nici măcar, am luat deja niște loot. Ok. Hai să vedem cum arată, pentru că aici, vă spuneam eu la un moment dat că, băi frate, dacă aș avea timp infinit, sigur aș bate cu Queen Walk-ul meu și cu strategia mea de farm. Hai să vedem dacă e așa. Nu știu care e faza cu chestiile astea. N-am vrut să fac asta. La un moment dat erau și playerii puteau să aibă de-astea, gen cum sunt produsii, cum sunt toate astea. Și playerii puteau să aibă și sunt unii care l-au păstrat până în ziua de astăzi. Vă zicem, la un moment dat un video pe YouTube cu cele mai ciudate accounturi sau ceva de genul ăsta. Ok, hai să-i dăm drumul. Barci și astea mai târziu. Să atac, momentan o să fac Queen Walk-ul. Pentru că e timp infinit, adică pot să stau cât vreau și... Nu știu dacă... Cred că Queen-ul ar putea. Singura ar putea să scoată toată baza asta. Nu știu sigur. Dar în teorie ar putea. Bine, faza e că trebuia să-mi iau și mai mulți healeri. Din moment ce am făcut upgrade-ul la healer, și am făcut și un level la Queen, că tot ziceam eu că nu vreau să dau upgrade, că nu pot să fac nimica fără Queen, l-am cam lăsat deoparte jocul pentru câteva zile și am atacat numai barci așa când îmi aminteam. De asta nu prea mai stau bine nici cu resursele, nici cu nimic. Bine, dar că elixirul chiar stau extrem de bine. Adică am dat upgrade la Queen și totuși am destul de mult. Mă, cât de tare ar fi să pot să dau două atacuri, adică văd că merge foarte bine cu Queen-ul ăsta. Ok. Holy shit. Holy shit. Holy fucking shit. Ok, era să pierd Queen-ul. Cred că în momentul în care am pierdut Queen-ul s-a dus tot atacul. Se pare că o să fie nevoie și de un spell și o să păstrez armata pentru următorul atac la goblin. Da, v-am zis, totul e timpul aici. Deci doar timpul mă scoate de obicei, așa că în momentul ce aici nu există timp. Nu! Nu, fuck it, grăbește-te, scoate air defense-ul. Mai pun încă unul. Doar ca să scoată mai repede air defense-ul ăla. Dar nu știu de ce are un rage așa de mare. Un range. Așa de mare, nu ar trebui să-l aibă, din câte știu eu. Oare ar trebui să mai pun și altceva? Văd că merge perfect așa. Faza e să nu intrăm prea multe defense-uri, cum a intrat acum. E și Wizard Tower, dar nu sunt cannon-uri care să dea, pentru că din tot ce e aici, cannon-urile, fuck it. M-am panicat. M-am panicat. Hai să vedem dacă reușim cu ce mai avem pe aici. Pentru că, dacă vă uitați, nu mai e niciun air defense. Deci... King-ul și healer. Ok. Barci la greu. Hai să încercăm să scăpăm de... cum îi zice, Archer Tower-ul ăla, care era acolo. Și am scăpat și de un mortar. Astea sunt principala grija mea pe moment. Holy shit, mamă, cum mi-a zburat toți barbarii. Dar sunt barbari, adică.
Cred că e timpul. Vreau să mai aștept puțin pentru barbarii aia care veneau încoace, dar... Ok... Healerii aia fac față, fac față. Adică, gen, crește viața King-ului? Că, mă refer la faptul că poate mai atac încă o dată cu King-ul. Următorul... știți voi, următorul de ăsta de Goblin. Ah, da, o să fie full. Dar n-am Queen-ul full. Asta ar putea fi o problemă. Mă rog, ideea e că l-am spart, nu prea mai are ce să facă. Și mi-au rămas și o grămadă de trupe. Bine, healerii aia erau cei mai importanți și de aia nu... Îi pierd, mă enervează treaba asta. Bine, cred că ar fi și prea OP să-ți rămână trupele, dacă nu ți-au murit în luptă. Barbarian King și cu toți supușii lui. Bă, a mers foarte bine atacul. Dar vă dați și voi seama că fără Queen nu făceam absolut nimic aici. Și n-am luat prea multe resurse pentru că am mai atacat odată și doar am ciordit resursele după care am plecat. Și asta e păcat că n-am luat toate resursele, dar mă rog. Hai să vedem un atac de al meu. Luasem ceva mișto la un moment dat fără să folosesc King-ul. Deci uitasem pur și simplu de Queen. De Queen. Băi, ce am frate cu King-ul? Cred că ăsta e ultimul? Ultimul. Ok. Am uitat să folosesc King-ul aici și totuși a mers foarte bine. Rășuit la maxim toate resursele în colectoare. Na, a mers perfect. Hai să dăm puțin speed. Pentru că le avea foarte departe, am pus barbare aici ca să scoată colectoarele. După care am pus Queen. Băi, ce am frate cu King-ul? Queen-ul și King-ul. Queen-ul. V-am zis, e nume de pinguin. Nu mai știu în ce episod vorbeam de treaba asta. Ah, da, într-un episod de o oră. O să vină și un episod de o oră, pentru că nu mi-e chiar așa de greu să îl înregistrez și să-l editez în mai multe zile, după care să-l postez. Practic mi-e mai ușor să fac un episod de o oră decât să fac, nu știu, 4 episoade de câte 15 minute. E mai simplu un pic așa. Ok, astea nu mai... Da, aici am zis eu, spre final, așa o să pun King-ul. Și am cam uitat. Am pus doar barbari, mi se pare. Da? Doar barbari și... arcași. Și-au scos imediat treburile astea de acolo. Am folosit abilitatea acolo pentru că m-a început Queen-ul să rămână fără piață. Mă, chiar o vreau neapărat la level 10. La level 10 știu că toți eroii. La level 5 și la level 10 chiar se vede diferența. Adică sunt cele mai worthy. Upgrade-urile 5 și 10. Bine, și după aia presupun din 5 în 5. Upgrade-urile din 5 în 5 sunt cele mai worth-uri. Pentru că ultimul upgrade mi-a dat doar, nu știu, 10 viață, 5 atac și chestii de genul ăsta. Dar la level 10 mai primește încă un level abilitatea. Și pe lângă că o să aibă mult mai mult atac, care oricum înseamnă foarte mult, adică uitați-vă și voi cât înseamnă acele câteva secunde când îi dau eu abilitatea. Info abilitate. Deci atacul ei este de 185 față de King, care are mai puțin din câte știu eu. Nu dormi. Info. Da, nu e mare diferență, dar e diferență de level. Ăsta e level 10 și are atât atac și Queen-ul e level mai mic și are mai mult atac. Bine, hit points nu se compară. Chiar cât are King-ul? Nu m-am uitat și la hit points. 821, iar King-ul ăsta e tank, n-are treabă. 2000, are dublu și... dublu și un pic. Nice. Ok, și ce mai vreau să... Da, la Queen vreau să vă arăt asta. Deci ea are atacul 185, iar abilitatea îi dă încă 300. Și e o chestie. O chestie foarte bună. Abilitatea... Da, unde scrie nivelul abilității? Royal Clock level 1. Okay. Ok. Scrie doar aici. Mă rog, știu că scrie pe undeva pe aici, așa mi-am zis. Și următorul nivel o să dea încă o unitate, care nu e cine știe ce. Va dura un pic mai mult, ceea ce înseamnă, pentru că o secundă în plus înseamnă încă 300 atac plus atacul ei normal. Deci e o chestie. Viață... să zicem, nu știu, mereu o să fac Queen Mock. Cu Queen-ul nu o să fac altceva, așa că... viața în plus nu contează. Mie îmi trebuie doar acele 3.6 secunde ca să apuce healerii să-i dea mult heal în timpul ăla, pentru că e invulnerabilă. Și da, damage increase, nu știu cât o să fie plus, încă vreo... Mă, și dacă e plus încă 100, dar nu cred că o să fie încă 100. Da, nu știu ce să zic. Mă, dacă ar fi, chiar ar fi mișto să fie plus încă 100, înseamnă mult mai mult damage. Cam cât dă... Nu, e nasol că nu scrie de câte ori pe secundă dă
cum e în Clash Royale, spre exemplu. Nu sunt statistici atât de detaliate. Mă, faza e că oricum nu prea mai am eu ce să fac cu cu gemurile. De fapt, de ce? Na, nu contează. Pac, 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 pac și ce mai trebuie. De fapt, nici nu prea am avut nevoie de barce aia. Dar totuși hai să mai facem câțiva așa. 20 aici. Ups. 20 aici. Am dat gemurile alea ca să pot să atac din nou la goblinii aia. Și o să primesc, știu că primesc niște gemuri, destul de multe, dacă reușesc să termin, uite, goblin, doar 20. Ne. Fâs. Cam puțin. Dar știu că era un achievement care îți dea, ăsta îți dă 50, ăsta îți dă 250. Fuck that shit. 1000. Ce? Master. Master, dacă ajunge master. Holy shit. Dar nu e așa de mult, adică nu e. Păi, și dacă ăsta îți dă 1000, championul cât îți dă? Cred că îți dă 2000. Mamă, e o chestie. Oricum mai sunt multe treasurer. Ok. Mai sunt multe chestii pe care pot să le fac pe aici. Adică aș putea să încep să mă chinui puțin la ele. Hai să punem, am folosit doar un rage. Parcă două rage-uri. Căcat, am nevoie de două să fie acolo. Ok. Defense. Ce să... hai că atac și ce rămâne de la atac, dau, donez acolo. Să mă asigur că am destule trupe, nu dau atac. Ok, pack up playhouse. Și mai am câteva astea nefăcute mai sus. Mai am câteva stele de luat mai sus. Mi se pare că pe aici pe undeva sunt, e full de Tesla sau ceva de genul ăsta. Știu că era o mapă. Hai doar să verificăm terenul. Hai, e Tesla acolo. Ok, air defense-urile. Nici nu știu, mai bine aș ataca dacă atac de sus. Queen-ul! Queen-ul. Am uitat complet. 5 minute, cât e? 7? Holy shit, nu-i cam mult? Adică totuși. Mă rog. Chiar ar trebui să mai strâng niște de-astea pentru episoade, pentru că la un moment dat nu mai ai ce să faci și trebuie să bagi câteva gemuri. Eu și așa nu mai am ce să fac cu ele, adică, mamă, 7? Holy shit, neapărat trebuie să-i dau 100%. Ok, deci aici e o Tesla. Aici presupun că e o altă Tesla. Așa că hai să încep fix din colțișorul ăsta. Oh, no. Ok. Direct Tesla acolo? Chiar nu mă așteptam, deci înseamnă că mai e încă una și acolo. Cel mai probabil. Am nevoie de puțin mai mult rage, dacă se poate, să mă mai... fac. Ok, hai că e bine. Nu vreau să folosesc prea multe spell-uri, pentru că nici nu le-am pe toate. Mai bine mai așteptam până mai... sau mai dădeam niște gemuri și mai făceam încă un rage. S-ar putea să nu mi-ajungă. Dar un lucru care mi-ajunge, la sigur, e timpul. Și mai bine să selectez o trupă care... gen, spell-ul ăsta când dau așa, e posibil să-i dau deploy și... chiar n-aș vrea să pierd un rage spell așa. Oricum, dacă scap de air defense-uri, m-am cam scos. Atâta e. Mă, merge bine. Merge bine. Deci cred că asta e cea mai bună tactică. Așteptați și voi. Dacă vreți să terminați toate nivelele la Goblin, așteptați până la Town Hall level 9, dacă nu aveți deja. După care faceți... Please, scoate și celălalt air defense. Normal că trage în altceva. Ah, ok, hai că ăla nu e target pe healer. E ok. Am folosit abilitatea cam de vreme. Nici nu știu. Hai să fac asta. Nu se poate concentra pe toți. Și să fiu și cu un ochi pe Queen, pentru că așa o pierd de obicei. Nu scu ochii pe ea. Și moare. Ce explicație. Hai de boss. E ăla Wizard Tower care mă enervează. Mamă, câte bombe, câte capcane. Oricum ăsta, nu prea e legită baza asta, pentru că are prea multe defensuri. O bază normală n-are cum să aibă 6 Tesla. Ok. Deci am scăpat de air defense-uri? O să las că ei nu se ocupe de restul. Adică dacă moare
Queen-ul oricum nu o să fie problemă pentru că pun King-ul și nu mai are cum să-mi scoată Hillary. Cred că asta e cea mai bună strategie, adică asta strupe de farm, pe bune. Și ultimele baze, din ce am văzut eu pe net, se atacă cu trupe de war. Adică oricum sunt, e mult mai greu de bătut o bază de asta decât o bază legit, una a unui player, să zicem. Sunt foarte grele. Bine, dacă faci treaba asta, e destul de simplu. Adică n-am folosit prea multe trupe, opa. Hai healer, hai healer, hai healer. Ar trebui să... Ok. Mă tot zgârcesc cu spellurile alea. Ceea ce nu e deloc bine. Mamă, dar cât gold are. Adică bine, are mai multe defense-uri, dar are și gold mai mult decât. Nici nu cred că poți să ai 700k gold. Ok. Și cam asta e, i-am dat 3 stele. Și episodul următor cred că voi face ultima bază, pentru că deja nu prea mai am timp. Nu vreau să mă lungesc prea mult cu episoadele, v-am zis, după 6, fiți atenți, după 6, luna viitoare. Suntem în, cât suntem? Iulie. 6 iulie. Pe 6 iulie dau bacul și până atunci o să vină mai puține episoade ca de obicei. Adică nici de obicei nu veneau prea multe, veneau cam... Încercam să fie unul pe zi, dar acum nu, chiar nu mai pot, pe bune, înțelegeți-mă și voi pentru astea două săptămâni. Asta doar ce s-a terminat. Archer Tower-ul ăsta. Aș putea, nici nu știu ce aș putea să pun. Am ce aș putea să... Ok. Treasury. Mai am aici 1.300.000. Păi hai să luăm tot de aici. Ma, holy shit. Ok. Și aș putea, hai să pun și Hillary. Doar, o să-i pun acum doar pentru că uit de obicei să fac asta. Ok. Și aș putea să dau research la ceva. Cum ar fi Mă, la un moment dat trebuie să-i fac și pe ăștia, nu? Adică, nu, hai că mai aștept puțin. N-am la ce să dau research pe moment. Sau asta nu pot să-i mai dau upgrade. Pot să-i dau la un upgrade la ăsta și primesc 10 fucking zile, îți bați joc de mine? Cum adică 10 zile? Dar oricum, Brown capacity. Asta înseamnă că... Ce înseamnă asta? A, spell storage. Deci tot unul o să fie. Era mișto dacă mai puteam să mai pun încă un spell. Mă, dar vreau... Și de fapt e ultimul level, adică e maxat dacă fac treaba asta. Ce-o fi? Lasă așa. Mamă. Ok, și acum, următorul upgrade o să fie pe... Tot vreau un tund ăsta. Aș putea să fac și o grămadă de ziduri, aș putea să fac 7 ziduri cu banii ăștia. Apropo, cred că se vede că am mai lucrat ceva la ziduri și încă mai lucrez. Mereu las un builder liber. Dar ăsta e gata în 6 ore, așa că aș putea să mai pun un defense acum, dar nu știu care. Tesla mai are o grămadă. Hai să vedem ce e cel mai scump cu 3500, să vedem să dăm toți banii. Ăsta e 4000, dar nu e 3500, e 3 milioane, o să vă obișnuiesc cu mine după un timp. Ăsta e 3.200.000. Tot 3.200.000. Băi, vreau și eu un tundă la mișto. Deci ori un ăsta, ori un ăsta. Hai să fie un cannon. Cât durează? 5 zile? Băi, e ok. Chiar e cel mai ok lucru pe care pot să-l upgradez. Ăsta cât îmi ia? Ăsta mi-a 7 zile. Și un Archer Tower. Tot la level, nu, stai la level 10. Mă, deci doar Teslele dau, iau în halul ăla? Adică asta nici nu știu cât mai are, nici nu știu cât a trecut, dar mai are încă 4 zile. Și a trecut ceva, credeți-mă. Iar testele astea, stai ia 2 săptămâni, 2 fucking săptămâni, mi se pare exagerat. Da, așa e, cu cât crești mai mult în level, cu atât durează mai mult și clădirile, e destul de logic. Mă rog, cam asta a fost cu episodul ăsta, eu sper că v-a plăcut și dacă v-a plăcut, nu uitați de butonul de like. Din nou, o pauză, o să fie o pauză. O să fie mai multe pauze între episoade, dar după astea 2 săptămâni o să intru din nou în forță pe toate astea. Mi-am schimbat și procesorul, ăsta a fost unul dintre motive și n-am răcire pe el, nu știu, cred că acum stăm vreo 75 de grade și mă enervează maxim. Ar trebui să stea, nu știu, în 60 sunt foarte ok cu 60 de grade, dar trebuie să-i cumpăr un cooler și o să-l cumpăr, nu știu, zilele astea. Îi face foarte multă gălăgie și căldură și mă enervează. Da, deci cam asta a fost.
Eu am fost Racu și până data viitoare, numai bine!